Salutare, prieteni! Am găsit o cască pe jos. Da, ieri mă plimbam cu Bița după ore și am găsit o cască pe jos. Da, fain, merge foarte bine, merge. Am ca să o pornesc. S-a pornit. Am încărcat-o bine și frumos. Are un stil chiar foarte fain. Și acum toate vin a să fie cu casca aceasta. Da. Și acum nu se va mai auzi. Nu se va auzi foarte șters. Parcă vorbesc foarte încet. Acum se va auzi foarte, foarte bine. Înțelegi, băieți? Deci, cam așa.